Bună și bine ați revenit pe acest canal. Astăzi am pentru voi un unboxing de la Yves Rocher și cam așa arată catalogul. Unboxingul 4 al albumului 4 de la Yves Rocher. Și aici am comanda, doar ce am desfăcut-o. Și o să încep cu ce am deasupra. Și este vorba despre această geantă de voiaj pe care eu am putut să o iau la doar 19,90 lei. Și o să vă arăt cum este ea. Vai, super drăguță este. Cam așa arată ea. Bine, ea este și curtită. Se va face mult mai mare. Foarte încăpătoare, foarte drăguță. Cu siguranță o să o păstrez pentru mine. Chiar îmi place, vă recomand dacă ați luat-o să o păstrați. În continuare am în felul următor. Cred că a fost surpriza mea secretă. La pragul de 89 acest gel de duș. Sau ce este mai gel hidratant pentru corp. Cred că este un gel pentru corp, un fel de cremă de corp. N-am încercat până acum, dar o să încercăm. În continuare am două seturi din acestea. Campania aceasta, seturile acestea formate din lapte de corp și apa de toaletă este la doar 60 de lei plus reducere, o să o luați undeva destul de ieftin. Eu am avut două seturi din acestea. Am avut și două cu trandafiri. O să vă arăt imediat. La fel la 100 de ml. Iar laptele de corp este la 200 de ml. O ofertă foarte, foarte bună. Mai am unul cu lăcrămioare. Asta este preferatul meu, cu lăcrămioare. În continuare am aici la pragul al doilea, cred, acest fond de ten pe care mi l-am ales. Și este nuanța Rose 200. Să vă arăt și nuanța. Cred că mi este deschisă puțin. Nu știu exact, dar o să văd. Iar la pragul al treilea mi-am ales această paletă. Am o prietenă care și-o dorea foarte mult și vreau să-i ofer cadou. Eu am deja, așa că o să-i ofer ei cadou. Și da, am luat-o pe aceasta. Iar în continuare mai am albumul 5. Dacă vreți să vă fac o răsfoire a acestui catalog, vă rog să-mi lăsați în comentarii și să-mi spuneți. Iar aici avem programul de primăvară. Cam așa arată el. Aici ne spune că putem primi în două forme. Deci dacă avem o comandă, două campanii la rând, putem să ne alegem un produs de aici. Iar la pragul al doilea este să primim acest set format din această apă de parfum comun evident și acest ceas. Dacă plasați o comandă, dacă plasați două comenzi consecutiv de 400, nu știu exact, dar o să o studiez mai bine și o să vă spun. Da, uite, aici spune, dacă ai plasat o comandă de minim 150 de lei în campania 4, să vă arăt mai exact ca să vedeți voi, și o comandă de 200 de lei în campania 5, vei primi pe mail un cod promoțional în prima zi din C6 și vei primi acest set cadou. Super tare! Acum văd că și cei de la Yves Rocher au, ca și cei de la Oriflame, un program de loialitate, ceea ce este foarte bine pentru noi. Voi, dacă vă doriți să intrați în echipa mea, vă aștept să-mi lăsați în comentarii și să-mi spuneți că doriți acest lucru. Eu o să las link către Facebook-ul meu și putem să vorbim mai multe acolo. Promit să vă susțin în tot ceea ce înseamnă Yves Rocher, în toată dezvoltarea voastră. Plus că veți primi și un cadou alături de pliantele, catalogele și monstrele pe care o să vi le trimit. Așa că vă aștept în continuare în echipa mea. Iar pentru concursul cu giveaway, vreau să vă spun că extragerea va fi pe data de 1, cred, 30 sau 31, 1, în zilele astea, una din zilele astea. Promit că o să postez extragerea. Și vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă aștept în continuare pe acest canal. La revedere!